Salutare tuturor, eu sunt Taro, bine ați venit pe canalul meu. În acest video o să facem un update pe Total 2 și pe Total 3. Dacă vrei să știi unde se îndreaptă altcoin-urilor, trebuie să ne uităm macro la aceste două indicatoare. În acest video o să explicăm rapid cum stă piața, ce ne spun graficele și dacă este un moment bun sau nu pentru investiții. Hai să începem. Prima dată ar trebui să ne uităm la Total 3. Este piața altcoin-urilor fără Bitcoin și Ethereum. Ne oferă o privire asupra altcoin-urilor mai mici, un indicator de capital pentru altcoin-urile mici, low cap. O să mergem în ciclul trecut. De menționat e faptul că TradingView la mine nu este plătit, o să fie exact ca la voi. Luați exact indicatoarele pe care le au și eu, Fibonacci Retracement din 2018, din top până în bottom în 2020. Vedem că topul pe Total 3 a fost la nivelul 1.4 Fibonacci. A și trecut un pic, ca spike, două spike-uri de fapt, după care am avut bull market. Luăm din nou același indicator, luăm din topul 2021 până în bottom și noi acum ar trebui, dacă se merge pe aceeași structură, să vedem, bineînțeles, de aici spre 1.4. Cam ăsta ar fi targetul pe care îl avem noi. Bineînțeles că o să fie o respingere mai mare și la 1, 2, 3, așa cum a fost din 0,786, cum altcoin-urile din zona aceasta au avut un downtrend, așa o să avem și din 1, 2, 3. Ca să rupă zona de 0,786 și de 1, 2, 3, trebuie să o rupă cu volum. Acum, o să mergem pe Total 2 și o să facem același lucru. Total 2 este piața altcoin-urilor fără Bitcoin, include și Ethereum. Luăm din nou Fibonacci, top 2018, bottom, să ne asigurăm că l-am pus. Da, acum este corect. Din top în bottom și același lucru avem și la Total 2. Au fost mai multe spike-uri și închideri peste zona de 1.4. Luăm din nou Fibonacci Retracement din spike până în bottom și ar trebui să fie același lucru, să treacă de 0,786, respingere la 1, 2, 3 și să ne ducem spre 1.4 sau chiar 1.6 sau chiar zona asta, depinde foarte mult de altcoin-uri. La fel am avut o respingere din 0,786 de aici, o respingere destul de mare. Acum trebuie să rupă zona aceasta. Zona aceasta trebuie să rupă cu volum, să mergem în zona de 1, 2, 3, de unde o să avem posibil o respingere. Trebuie să o rupă cu volum zona aceasta, ca să putem să mergem spre 1.4 și chiar 1.618. Acesta este o vedere macro la acești doi indicatori. În concluzie, Total 2 și Total 3 ne arată că piața altcoin-urilor în momentul de față merge lateral. Este un moment, din punctul meu de vedere, foarte bun să acumulăm altcoin-uri care sunt medium cap, ca să putem să facem ceea ce toată lumea își dorește, ceva bani. Dacă vrei să investești, fii atent la aceste zone și la confirmarea trendului. Ce părere ai tu despre piața altcoin-urilor? Crezi că o să urmeze un bull run sau încă suntem în incertitudine? Scrie în comentarii și hai să discutăm. Dacă vrei să afli care sunt cele mai promițătoare proiecte în acest ciclu, abonează-te, activează notificările
și urmărește următoarele videouri. În următoarele video o să intru în detaliu în anumite proiecte pe care le urmăresc eu, cum le urmăresc, cum le selectez și de ce fac acest lucru. Salutare tuturor!